Alin Opran, de la Celtic Campers, vrea să prezinte niște, nu știu, stai că îl las pe el să vorbească, da? Mulțumesc. Să știți că eu nu eram în program să discut, dar având în vedere că am niște cifre pe care pot să le pun on top la prezentarea făcută de Liviu, aceste cifre vin să confirme aceste majorări de prețuri. Și istoria mea personală este următoarea. Firma este nouă, în momentul de față, din cauza lipsei de vanuri de pe piață, dube pe românește, lucrăm pentru persoane fizice și firme. Dar în paralel, împreună cu un investitor, am început proces de a face parteneriat cu Fiat România, astfel încât să începem să construim pe dube noi. Acest demers l-am început în februarie, am obținut niște discounturi bune și cu tot acest discount prețurile s-au dus undeva la 20.000 de euro. În condițiile în care nu am făcut mari modificări la platforma de bază, doar am adăugat un scaun în dreapta față de bancheta clasică, am pus airbag-ul de pasager necesar și câteva cosmetizări de genul vopsea metalizată și jante de aliaj. În momentul în care ne-am hotărât să începem conlucrarea, ni s-a dat o altă ofertă în iulie de 28.000 de euro. Aceeași mașină cu aceleași dotări. Bineînțeles că trebuie să ne facem din nou niște calcule, să vedem cu ce prețuri vom putea ieși pe piață și sper să reușim să fim în continuare prima firmă care să ieșim cu un produs făcut în România nou, de la cap la coadă. Și în momentul în care ne-am hotărât, e în regulă, haide să mergem pe acest 28.000, fiindcă vom obține un discount ulterior la mașinile care le vom comanda. A venit surpriza surprizelor. Noul preț este de 35.800, livrare în februarie, pentru România 7 bucăți. Poftim? Exact în ceea ce am spus, dubă cheală, este varianta nouă, cu softul nou, cu grila nou, cu farurile noi, dar până la urmă este aceeași dubă. Deci, lăsând la o parte prețul din februarie de anul trecut, de anul ăsta, deci doar din august până acum a crescut de la 28.000 la 35.800. Oferta o avem pe masă de la grupul Peugeot Citroën. Cei de la Fiat România trebuie să ne dea aceste zile, dar neoficial am fost sunat și mi s-a spus: uită-te la cea de la concurență, că e aceeași și vei alege doar în funcție de preferința, ca să spunem, personală. Dubele vor fi, așa cum spunea Liviu, vor fi acum toate făcute împreună cu Opel Movano, pe aceeași caroserie, aceeași motorizare de 2.2, deci nu va mai fi nimic care să diferențieze mărcile. Fiind făcute în aceeași fabrică, aceeași motorizare, absolut la fel. Iar aici doar vreau să pun niște cifre peste ceea ce a spus Liviu. Majorările sunt foarte mari și deși la un moment dat investitorul spunea: domne, ar trebui să stăm un picuț așa să ne gândim, i-am spus ceea ce ni se pare acum, cu livrare în februarie, foarte scump. În februarie vom afla că va fi și mai scump pentru următoarele care le vom comanda. Deci încercăm și noi să fim optimiști și să încercăm să mergem mai departe cu visul acesta al nostru de a face niște produse noi pe piața românească. Mulțumesc mult pentru informații. Mulțumesc. Cred că sunt informații utile. Haideți să... Aș vrea să vă prezint eu acum, dacă tot am vorbit un pic, numai puțin să-mi pui. Ok. Până la urmă, am înțeles adăugări, dar până la urmă, spuneți-ne puțin despre activitatea dumneavoastră, adică ați început, construiți deja pe vehicule, să zicem, second hand sau, mă rog, uzate, sau... Descrieți-ne puțin activitatea, cum ați, nu știu cum se cheamă, optimizat, cum ați optimizat costurile, cum vreți să faceți producție de serie, aveți niște tipologii de, nu? Puțin, da. Doar două, așa, am înțeles, să da. ne facem o idee despre ce este vorba. Da, este în regulă, cum să nu. Deci eu am deschis firma aici în România acum circa un an de zile. Luna trecută, în septembrie, am făcut un an de zile. Am plecat la drum cu un proiect ambițios ca să ajung să pot să construiesc pe dube noi.
Au fost niște pași intermediari. Unul dintre ei este faptul că am reușit să iau autorizarea de carosier autorizat cu RARU, în parteneria cu RARU, și în momentul de față ne facem singuri omologările din N1 în M1 S autorulotă. Personal, sunt în această industrie de câțiva ani de zile. Am, să zic, în paralel cu partea de IT, am avut, că nu mai am o firmă în Irlanda, câțiva ani de zile. Acolo am început, unde fenomenul este mult peste ceea ce avem în România. 50% este do-it-yourself, fiindcă procesul de omologare acolo este foarte simplu. Pur și simplu niște poze le trimiți la Ministerul Transporturilor și cu certificatul vechi și ți se întoarce cel nou și cu o mică taxă. Și am făcut pentru câțiva ani de zile acolo, la nivelul pieței locale. Pandemia m-a întors pe mine și pe familie în țară, mi s-a părut mai safe aici și am vrut să continui acest lucru și în România și am plecat cu această firmă la drum, de aici și denumirea de Celtic, mare fan al poporului irlandez, Celtic la origine. Și mi-am pus în practică toată experiența și ideile pe care le-am acumulat în Irlanda. În momentul de față lucrez aproape exclusiv cu firma Masis din Bulgaria, probabil că o parte dintre dumneavoastră ați auzit. Dacă nu, e un moment să o popularizez. Este o firmă care produce local autorulote, campervanuri, și au propria fabrică de termoformate care acoperă întreg spațiul interior al campervanurilor. Sunt unul din distribuitorii pentru România, probabil cel mai activ, fiindcă m-am implicat foarte mult ca să obțin niște discounturi bune și aceasta este baza pe care am plecat. Deci tot ceea ce facem la interior și în momentul de față, dar în special pentru cele noi, va fi cu aceste panouri. Bineînțeles, restul componentelor uzuale luate de la Reimo și acolo suntem în colaborare cu dânsii, ca probabil mulți dintre dumneavoastră, Liviu fiind probabil cel mai vechi în domeniu. Și cam atâta este. Suntem localizați în Letca Nouă. De ce în Letca Nouă? Eu sunt bucuroștean și stau în București, dar acolo am o proprietate pe care am extins-o și pe care am construit o hală. Urmează a doua hală, urmează CNC, urmează să investesc astfel încât să putem să ajungem, planul meu este undeva la 20 de bucăți pe an. Clar, va fi foarte greu în momentul în care 7 bucăți în februarie vor fi disponibile pentru România. Una va fi a mea, restul 6 sigur are altora. Deci este încă foarte greu ca să poți să te apuci de așa ceva, dar undeva trebuie să fac pe prima, fiindcă am discutat la RAR și vom face o omologare de serie mică. Nu este simplu, nu este ieftin, dar ni se pare mult mai ușor decât să merge cu omologări individuale pentru fiecare pe care o facem. Dar prima trebuie să fie făcută individuală ca să fie seria 0, produsul 0. Mulțumim. Dacă mai Și sunt vă mulțumesc. întrebări. Mulțumim, Alin.